Bună, dragilor! Bine ați venit la Creează împreună cu Ela. În acest tutorial am să vă prezint un aranjament practic și ușor de realizat. Pentru acesta avem nevoie de următoarele materiale: mingi de polistiren 2 mărimi diferite, pânză de iută, după cum o să observați, am pânză moale și pânză dată deja cu amestec de aracet și puțină apă, o cutie de la conservă, sfoară albă pentru a pune pe margine la petale, jumătăți de mărgeluțe de culoare argintie și negru, vopsele acrilice de culoare negru și argintiu pentru a da pe minge de polistiren pentru a nu se vedea diferența între mărgele, sfoară de iută, lipiș transparent, iar aici în această cutie mai am un adeziv pe care eu îl folosesc destul de des, neoprenul, o coală de carton subțire din care am tăiat formele pentru petale și sârmă. Vă doresc o vizionare plăcută!
Dragilor, aici se încheie acest tutorial. Dacă v-a plăcut și v-a încântat această idee, nu uitați să-mi spuneți părerile voastre în secțiunea de comentarii. Ne auzim cât de curând la următorul tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu drag!